Ungaria vrea să achiziționeze 700 de milioane de metri cubi de gaze naturale în plus față de contractele existente, iar o parte din acestea vor veni din Rusia, a anunțat ministrul maghiar de externe. Conform ProTV, pentru a consolida securitatea energetică a țării, guvernul Ungariei poartă negocieri pentru achiziționarea 700 de milioane de metri cubi de gaze naturale, în plus față de cantitățile care se regăsesc deja în contractele încheiate pe termen lung, a anunțat ministrul maghiar de externe și al comerțului exterior. Negocierile în acest sens sunt în curs de desfășurare, atât în direcția est, cât și în direcția vest, și se speră că în a doua jumătate a săptămânii în curs vor putea fi oferite mai multe informații cu privire la rezultatele acestora, a mai spus ministrul. Chiar dacă oficialul maghiar nu a rostit numele Rusiei, negocierile din direcția est se referă cel mai probabil la Gazprom, cu care Ungaria a semnat anul trecut un contract pe termen lung, prin care va primi câte 4,5 miliarde de metri cubi de gaze în următorii 15 ani. Negocierile Ungariei cu Gazprom vin în condițiile în care aproape toată Europa a renunțat la gazele rusești și traversează o criză energetică fără precedent. Ministrul maghiar a amintit de altfel că anul trecut și acum 2 ani, jucătorii de pe piață au încercat să-l descurajeze cu privire la încheierea unui contract pe termen lung cu Rusia, considerând că aprovizionarea cu gaze poate fi asigurată și fără acest lucru. Acesta a mai spus și că din cauza războiului trebuie să ne pregătim și pentru întreruperi și probleme în aprovizionarea Europei de vest, adică trebuie să stocăm o cantitate de gaze naturale cât mai mare posibilă. Din acest motiv s-a decis ca Ungaria să achiziționeze gaze naturale și peste cantitatea stabilită în contractele pe termen lung, a mai spus oficialul maghiar, potrivit căruia Gazprom a livrat la termen până acum, relatează ProTV.